În cadrul programului de parteneriat cu Bulgaria, delegația Fundației Cultural-Științifice Concord, condusă de domnul Costea Dumitru, a făcut de curând o vizită în orașul Albena, răspunzând astfel invitației făcute de partenerii bulgari cu puțin timp în urmă. Scopul vizitei a fost acela al unui schimb de experiență, dar și pentru a pune bazele unei bune colaborări în domeniul turismului, învățământului și culturii. Delegația a fost întâmpinată atât de doamna Slavian Castamova, directorul Universității din Albena, cât și de Cedric Lavial, atașat din Departamentul de Turism al Ambasadei franceze în Bulgaria. Cu partenerii din Franța putem să facem diferite proiecte pentru țările noastre și să atragem fonduri europene. Partenariat avec la Bulgarie pour ces raisons-là, parce que ça marche, parce que c'est de la qualité. Vous avez en première ligne, en première classe, avec un stage. Domnul Costea Dumitru, președintele Fundației Concord, a vizitat noua universitate bulgară cu profil de tehnică hotelieră și restaurant. Universitatea are un program francofon, în parteneriat cu Ambasada Franței, cu Ministerul Educației Naționale din Franța, Liceul de Profil din Nice și Universitatea din Toulouse. Aceasta este o sală de curs a elevilor din anul 1 BTS. Sunt elevi care urmează cursurile de tehnică hotelieră și restaurant și primesc două diplome franceze, diploma BTS și diploma de licență profesională a Universității din Toulouse. Dar este primul lor an la noi. Ei vin să facă primul lor stagiu, care durează 2 luni. Și încep la 1 decembrie până la 1 februarie. Și fac bucătărie și sală. Acest prim stagiu se numește adaptare pentru nivel profesional, pentru că este prima dată când intră într-un restaurant adevărat, într-o bucătărie adevărată. Ei compară ceea ce este în viața reală și în cea profesională în Franța, pentru că în această vară, începând cu 1 iunie, ei vor face un stagiu obligatoriu în Bulgaria. Delegația Fundației Cultural-Științifice Concord a vizitat sălile de clasă ale universității, dar și unitățile de practică ale elevilor și a purtat discuții cu profesorii. Acum veți vizita restaurantul școală și bucătăria, unde elevii fac practică cu profesori tineri.
între 25 și 28 de ani. Ei fac în acești 3 ani minimum 3 stagii de câte 2 luni. Universitatea beneficiază de suportul tehnic al stațiunii turistice Albena, elevii făcând astfel practică în hotelurile și restaurantele de aici. Vizita s-a încheiat cu o masă oferită de gazde, unde s-au servit produse tradiționale din bucătăria bulgărească. Vizita și-a atins scopul propus. S-au pus bazele unei colaborări cu această instituție, ceea ce înseamnă o oportunitate pentru ca, pe viitor, elevii Liceului de Turism Concord să poată efectua stagii de practică atât în Bulgaria cât și în Franța.